ziua, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria mea, Elena cu Easy. Astăzi pregătim crème brûlée. Ingredientele pentru această rețetă sunt 400 ml de frișcă lichidă, 400 ml lapte, 8 gălbenușe de ou, 150 de grame de zahăr alb, 150 de grame de zahăr brun, o lingură de zahăr vanilat. Într-o cratiță punem laptele, frișca și zahărul la încălzit. Amestecați în continuu. Lăsăm frișca, laptele, zahărul pe foc până când dă într-un clocot. Lăsăm cratița deoparte la răcit până când va ajunge la temperatura de 37 de grade. Laptele și frișca a ajuns la temperatura de 37 de grade. Vom pune zahărul vanilat, gălbenușurile de ou. Eu am pus un pic de sare peste gălbenușuri pentru că îi va da o culoare mai intensă. Turnăm gălbenușurile, amestecând. După ce am încorporat gălbenușurile de ou, lăsăm deoparte. Am să răstorn compoziția într-o cană gradată. Dacă ești pentru prima dată pe canalul meu de YouTube și dacă îți place ceea ce vezi, nu uita să te abonezi, nu uita să activezi clopoțelul pentru a primi toate notificările de la mine. Sper să te văd data viitoare pe canalul meu. Mulțumesc! Aici am 2 forme de ceramică și încă 6 de aluminiu. Am să sprayez formele cu ulei. În timp ce turnăm compoziția în forme, o și strecurăm. În tavă turnăm apă caldă, aproximativ 1 litru de apă caldă, să nu puneți apă rece. Punem tava în cuptorul preîncălzit la 150 de grade pentru 40-45 de minute. Dragii mei, ia uitați cum arată crème brûlée după 40 de minute, deci încă este fierbinte. Deci la mine n-a fost necesar să țin 45 de minute. Observați, crema se mișcă, da? Să nu credeți că nu este făcută, este făcută, o lăsați la temperatura camerei, după aceea o mai introduce în frigider pentru 6 ore. Dragii mei, ia uitați cum arată compoziția după 6 ore. Știți foarte bine, când am scos-o din cuptor, compoziția se mișca. După 6 ore, observați că compoziția s-a închegat. Acum punem zahărul brun. Dragii mei, eu aici am un pistol pe care am să-l folosesc pentru a carameliza zahărul, dar dacă nu aveți un asemenea pistol, puteți să introduceți caramelul după ce s-a răcit în cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru 5 minute, până când zahărul se va carameliza.
Dragii noștri, sperăm să vă placă această rețetă, cu speranța că și dumneavoastră o veți încerca. Vă mulțumim că sunteți alături de noi, iar până la următoarea rețetă să ne auzim cu bine. La revedere!